Au început primele lucrări în cadrul programului special de reabilitare a curților din Chișinău. Astfel, pe strada Pandurilor, din sectorul botanic al capitalei, trei curți au intrat în proces de reamenajare, ce prevede reparația drumurilor, amenajarea locurilor de parcare, terenurilor sportive, spațiilor de joacă pentru copii și altele. Autoritățile spun că lucrările se vor încheia la sfârșitul verii. Oamenii care locuiesc în blocurile de pe strada Pandurilor 68 spun că de ani buni nu au avut parte de lucrări de amenajare. Uitați-vă și dumneavoastră în ce stare este. Eu cred că este nevoie de amenajat parcări pentru mașini. Я живу 71 года. Надо ремонтировать эти тротуары, надо посадить заново деревья. Конечно, надо цветы посадить, сделать красиво. Acolo de pildă spate făcut parcare. Însă sub casele la oameni trebuie și flori și copaci. Tare bine fac. Asta e minunat că ajută la oameni. Decât și murdărie, asta mai bine reparație, конечно. Unii locatari spun că sunt bucuroși de schimbările care s-au lăsat așteptate mult timp. 61-го года. Вы тут живете? Да, мы переехали, мне было 5 лет. У нас было собрание общее жильцов трех домов. И мы с большой надеждой ждем улучшения. Zona urmează să se modernizeze în totalitate. Vor fi reabilitate drumurile și vor fi amenajate locurile de parcare, zonele de fitness, terenurile de joacă pentru copii și va fi instalat iluminatul stradal. Pentru a înverzi curtea se vor planta copaci. În prezent, terenul este pregătit pentru lucrări ample de reparație. Muncitorii de la spații verzi defrișează copacii uscați și care împiedică mersul lucrărilor. На Ботанике в общей сложности более чем 200 дворов, половина из которых нуждается в ремонте. Но есть особо сложные дворы, в которых уже, наверное, лет 20-25 не проводилось никаких ремонтных работ. И вот один из этих дворов – это вот как раз Пандурилор 68. În sectorul Botanica, 17 curți vor fi reabilitate în cadrul programului special de reabilitare a curților. Мы стараемся подходить именно комплексно для того, чтобы житель, выходя во двор, мог действительно чувствовать себя комфортно и уютно. Есть скица, есть все объемы работ, уже запущены все лечитации. Menționăm că proiectul de modernizare a curților din capitală este realizat la inițiativa deputaților din fracțiunea PSRM. Pentru realizarea acestui proiect, din bugetul de stat au fost alocate suplimentar 40 de milioane de lei.